Bună seara! Astăzi o să vorbim despre un subiect, despre liberul arbitru. Am avut mai multe întrebări referitoare la liberul arbitru și mă rog, în măsura în care știu și pot, încerc să lămuresc lumea și pe mine. Ce este liberul ăsta arbitru? Liberul arbitru este capacitatea de a-ți lua propriile decizii fără intervenția altora. Când se vorbește despre liberul arbitru, se vorbește în special relativ la cer. Adică cerul care nu intervine în deciziile tale. Deci că liberul arbitru nu a apărut toată cum. Liberul arbitru a apărut încă de pe vremea Îngerilor. În momentul în care au fost creați, Îngerii au fost creați cu liber arbitru, adică cu capacitatea de a își lua propriile decizii. De fapt, căderea luciferică este chiar o demonstrație a faptului că exista liberul arbitru încă înaintea existenței timpului. Adică Îngerii, printre caracteristicile pe care aveau, aveau și pe aceea de a avea capacitatea de a-și lua propriile decizii. Aveau înțelepciune proprie, deci inteligență proprie, aveau voință proprie, dar și această capacitate de a face ceea ce cred ei că este bine. În ceea ce privește omul aici este discutabil. Sunt întrebat dacă există un liber arbitru al omului. Dom'le, eu o să fiu foarte sigur și foarte plastic. Avem liberul arbitru a unui șoarece într-un labirint. Adică ne lovim din perete în perete. Mergem pe o cale și pe calea asta întâlnim diferite obstacole pe care la care luăm decizii într-un sens sau în alt sens. Dar liberul nostru arbitru este foarte limitat. Dădeam un exemplu în cursurile mele și îmi place să mi-aduc aminte de el. La un moment dat, eu mai am discuțiile mele cu Dumnezeu și asta e partea aia de schizo pentru colegii mei medici. Și îi spun, hai Doamne, că noi nu avem niciun liber arbitru, că nu mai avem numai alese. Că e gena, că e greutatea, că e înălțimea, că e faptul că ai un anume sex și nu un altul. Toate sunt lese. Și Doamne, Doamne, care este un tip foarte haios, a făcut următoarea chestie. Într-o zi am ieșit afară cu cățelul meu, care e așa mai zbanghiv. Și ca niciodată am uitat să iau lese. Stăteam într-un bloc, în apropiere de Sebastian, intersecția Rahova-Alexandrei. Și acolo e un bulevard care are trei benzi pe parte, două duble de tramvai, deci două de tramvai, trei benzi pe partea cealaltă. Și cum ies eu cu cățelul? Liniștit că n-are unde să se ducă, pentru că e totul destul de larg, îl ia cățelul meu direct peste bulevard. Și am închis ochii, evident, că treceau mașini, treceau tramvai. I-am deschis în momentul în care am văzut, adică mi-am dat seama că nu au nicio buitură. Și când îl văd pe cățelul meu, pe partea cealaltă. Mă rog, n-am de lucru că așa e omul și așa e instinctul omului și țipă. Are, la care el asum, aude, se uită bucuros la mine și vine înapoi. Am închis ochii din nou. Așa că are al meu, evident am închis ochii. Și am mai deschis când m-am trezit cu Ares lângă picior. La care îmi zice șeful. Ei, vezi că e bună câteodată, câte o lesă. Ideea este că noi ne mișcăm între niște lese, între anumite limite, tocmai pentru că limitele astea ne feresc să greșim. Câteodată un om, dacă are mulți bani, poate să facă foarte multe prostii. Câteodată un om, dacă are, poate să facă orice, poate să facă alte tâmpenii. Și atunci, vrem, nu vrem, avem niște lese lângă noi. Că se cheamă părinți, că se cheamă poliție, că se cheamă iubită, că se cheamă prieten, amant, etc.
avem șefi, avem niște lese care ne țin oarecum pe o cărare. Bun. Avem liber arbitru când ne naștem? Da. Cam ce liber avem liber arbitru avem când ne naștem? Dacă suntem nevoiți să stăm într-un pat vreun an de zile, timp în care ne dă cineva de mâncare. Adică, toate astea se numesc condiționari. Suntem condiționați când suntem copii, sunteți condiționați la școală, suntem condiționați sexual, suntem condiționați de foarte multe lucruri. Adică, chestia asta cu liberul arbitru e o mare bucuriță, cred eu. Pentru că liberul arbitru putem să manifestăm în foarte puține situații. Și atunci, alea sunt, de fapt, probele noastre care ne determină să fim spirite superioare. Nu mă contrazic când spun că liber arbitru avem în momentul în care suntem curați, adică foarte apropiați de îngeri, și avem posibilitatea să alegem între două lucruri. Și asta pentru că în momentul în care te-ai mândărit și lângă tine există un demon și are legătură de la un demon, atunci liberul tău arbitru nu se mai manifestă ca atunci când ești curat. Îngerii au liber arbitru? Da. Îngerii au liber arbitru. Iau liber arbitru de a-i sluji lui Dumnezeu sau de a îndeveni planul divin. Evident, iau. Sunt lăsați să-și... mi se dă o misiune. Însă ei au libertatea de a alege modul în care o transpun în practică. Adică Dumnezeu spune, Domnule, trebuie să faci asta. Perfect. Calea prin care aleg eu să fac acea treabă este alegerea mea. Asta se cheamă liber arbitru. Putem să încălcăm liberul arbitru al cuiva? Absolut da. Există modalități de încălcare a liberului arbitru, fie obligând acea persoană să facă un lucru pe care îl vrem noi, că e abuz, că e viol, că e, eu știu, lipsire de libertate. Există multe modalități. Că e magie. Magie este o modalitate. Sunt formele ei. Hipnoză, farmece, eu știu, descântece. Sunt modalități de încălcare a liberului arbitru. Există oameni născuți fără liber arbitru? Absolut da. Există oameni care n-au conștiință de sine. Există oameni care sunt posedați. Oamenii care sunt posedați nu au liber arbitru. Copiii autiști nu au liber arbitru. Ei sunt incapabili să decidă pentru ei înșiși. Liber arbitru. Nu există cineva care are Alzheimer să aibă liber arbitru, pentru că nu mai are conștiință de sine. Și există o grămadă de degenerescențe ale creierului care împiedică manifestarea liberului arbitru. Este considerat păcat din punct de vedere divin încălcarea liberului arbitru? Aici se pune următoarea problemă pe care am înțeles-o eu destul de greu. Dom'le, în ierarhia spirituală, cel de mai sus are dreptul să facă multe cu cel de jos. Adică, pe măsură ce crești din punct de vedere spiritual, ai capacitatea de decizie, tocmai pentru că ai ajuns acolo, relativ la ceilalți. Adică, principiul ăla, până la Dumnezeu te mănâncă Sfinții, este adevărat. Asta nu înseamnă că ei încalcă liberul arbitru, pentru că, fiind mai sus, e clar că ei văd calea noastră altfel. Și atunci nu este propriu să încălcai liber arbitru, ci o îndrumare. Evident că tu, care ești părinte și vezi copilul tău care aleargă spre o groapă, o să-l oprești. Asta înseamnă că e încălcat liber arbitru, ci că l-ai ajutat să scape dintr-o nenorocire. Evident că tu, dacă îl oprești pe copilul tău să iasă în fața mașinilor, nu e încălcat liber arbitru. Înseamnă că l-ai salvat de la o nenorocire. Deci sunt multe cazuri în care se poate zice, da, ai încălcat liber arbitru, dar spre binele omului respectiv. Așa că păcatul relativ la încălcarea liberului arbitru ăsta, cred că poate să-l decide doar Dumnezeu. Pentru că doar El poate să-și dea seama cu exactitate ce a avut cineva, ce a avut ca intenție, pentru ce a oprit pe cineva, altcineva, pe, deci cineva pe altcineva să facă un anumit lucru. Dacă încălcăm cu bună știință liberul arbitru al cuiva și se dovedește că am avut dreptate, mai este considerat păcat? Absolut nu.
Deci, e vorba de intenție și de rezultat. Să știți că noi nu suntem judecați prin păcat strict omului, ci și prin intenția pentru că ai făcut un lucru, și prin rezultat. Dacă un chirurg bagă un bristoliu într-un om, care este deosebirea din punct de vedere, eu știu, ca fapt, între faptul că el bagă cuțitul într-un om și altul bagă cuțitul în burtă într-un bar? Acțiunea de a băga cuțitul în burta unui bar cuiva e aceeași. Numai că intenția diferă. Intenția, rezultatul este alta. Intenția una este să vindece, intenția altuia este să omoară. Deci nu suntem judecați numai prin fapt în sine, ci și prin intenție și prin rezultat. Adevărat că poți să ai intenții bune și să faci numai nenorociri. Cum spune Dante, știi, drumul spre Iadipapa cu bune intenții. Deci problema nu se pune numai de intenții, ci de rezultatul intenției și acțiunii tale. Dacă, în perspectivă, acțiunea ta se dovedește a fi ok, să știți că Divin se judecă în felul următor. Îți asumi păcatul respectiv, dar iei recunoștința pentru ceea ce s-a întâmplat bine. Poți să existe ceea ce se cheamă în radiestezie, e pe felul de perspectivă. Adică, dacă am un om care face rele, da? Adică, mă rog, face ceva greșit. Și la un moment dat, îi fac un lucru, nu îi dau o chestie în cap, o sabie în cap. Evident că nu e bine. Dar la un moment dat, omul respectiv nu înțelege că ceva nu e în ordine. Și atunci se transformă. Eu plătesc pentru acțiunea mea, dar mi se pune pozitiv ceea ce am făcut și, pe total, este bine. Deci, întotdeauna se judecă prin intenții și prin rezultat. Care este limita manifestării liberului arbitru? V-am zis, limitele manifestării liberului arbitru sunt foarte mici. Adică, toată lumea crede că poate să facă orice, că are o mie de posibilități. Nu e adevărat. Îmi aduc aminte de discuțiile pe care am avut-o cu un preot. Eu vreau să plec în Legiunea franceză. Mă simțeam nerecunoscut în România. Nimeni nu avea nevoie de cunoașterea mea și am zis, bă, mă duc la paranormale francezi, că e mai deștept. Și Legiunea franceză are paranormale. Îți plec la Legiunea franceză, dar am zis, bă, eu sunt un copil cu minte și e bine să te zmerești. Când, ca să te zmerești și să nu faci tot de capul tău, mai întrebi pe cineva. La unul care zici tu că e mai deștept ca tine. Și m-am dus la un părinte. Un părinte înduhovnicit. Nu vă face nicio problemă. L-au caterisit și pe ăsta, l-au scos din biserică. Deci, e rezolvat. Și m-am dus la părinte ăsta și îi spun. Părinte, după ce a stat vreo 3 ore, că lua toți oamenii la rânsătate de vorbă cu ei, se ducea în alta, le dădea sfatul, etc. După vreo 3 ore, mai era și iarnă, părinte, plec în Legiunea Stăinii. Și el se uită la mine și zice, da. Și eu am vrut să fiu cântăresc de opera. Așa că, poate o să țineți minte că și eu am vrut să fiu în Legiunea franceză și fac terapie. Bun. Mai departe. Care sunt formele de încălcare a liberului arbitru? Păi, poate să fie japă, da? Viol e o formă de încălcare a liberului arbitru. Poate să fie un abuz. E o formă de încălcare a liberului arbitru. Abuz psihic. E o încălcare a liberului arbitru. Poate să fie magie. E o încălcare a liberului arbitru, da? Acum nu te mai leagă nimeni cu cătușele de calorifer. Îți leagă creierii și stai, te duci ca un titire. Deci, am văzut multe nebunii printre care și am întâlnit chiar cazuri de agenții de modele care au în spate vrăjitori și care folosesc magia, devin fete de la țară, la și folosesc magia, le droghează, le aranjează și le fac să se prostitueze și le trimit la oameni cu bani. Așa că e tot o care e liberul arbitru. Dacă oprești un vrăjitor sau un om care face rău, e în caz liberul arbitru? Nu, liberul arbitru se manifestă în momentul în care ești practic. Un vrăjitor, un om care face rău, care încalcă liberul arbitru, a liberul arbitru altor oameni, nu mai este considerat, din punct de vedere divin, conștient de el însuși. El este un posedat.
Și atunci, automat apar indivizi care încep să-l oprească. Asta este valabil pentru oricine pe o ia razna. Pot să fiu eu. Deci, indiferent cine e, la un moment dat, dacă ia razna, Dumnezeu va găsi posibilitatea și oamenii care să-l oprească din a face rău. Deci, nici și un vrăjitor trebuie să și are voie să facă rău între limitele stabilite de Dumnezeu. Un vrăjitor e un posedat, deci se folosește de demon, asta mă refer. Dar, mă rog, mai sunt, am întâlnit cazul de îngeri care au căzut, mă refer îngeri întrupați care au căzut, au început să facă prostii și atunci li s-a luat puterea, mă rog, îngerii i s-a luat cunoașterea special ca să nu mai facă rău. Deci, oricine, problema noastră este ca oameni că până decide Dumnezeu intervenția, durează ceva timp. Și să știți că Dumnezeu este îndelung răbdător. Chiar și cu cei răi. Adică, până când tu poți să greșești, să adună, până dacă îți vine, zin, bulup, toată. Așa că, încărcarea, oprirea unui vrăjitor sau unei persoane care face rău, criminal, ce vreți voi? Prin folosirea cunoașterii, forței, nu se numește încălcarea liber arbitru. Adică, dacă îmi vine un pacient într-un episod psihotic, adică episod psihotic însemnând unul care dărâmă tot în jur și vrea să omoare, sau eu știu ce să facă, sau să se sinucidă, sau... Ei, și atunci îl iei și legi și bagi în cămașă de forță. Aia nu se cheamă încălcarea liber arbitru, pentru că tu îl oprești pe omul respectiv să-și facă rău și să facă rău la alții. Da? Asta e o întrebare interesantă. La clinice de chirurgie plastică am găsit spații infoenergetice care să oprească femeile să-și facă implantul. Implantul mamar. E că se spună țâțe, poate cu mine. Ei, este asta o încălcare liber arbitru? Da! Asta este o încălcare liber arbitru. Adică, doamne, dacă vrea unul să-și facă lungiri, mărire de penis sau să-și pună țâțe sau să-și pună botox, doamne, n-au decât. E liberul arbitru. Nu fac rău altcuiva. A, dacă fac implantul unei persoane cu forța aia, da, încălcarea liber arbitru. Dar dacă eu vreau să-mi fac, să-mi pun sân sau fund sau ce vreau eu să-mi pun. Asta este treaba mea și a lui Dumnezeu. Deci nu am voie să folosesc cunoașterea ca să încar liberul arbitru al altora. N-am voie, de exemplu, nici măcar să împiedic să existe clinicile unde se fac avorturi. Chiar dacă e o crimă din punctul meu de vedere. N-am voie. Ele trebuie să existe. Eu pot să explic femeilor. Băi, nu e bine ce faci. E rău. Ne afectează pe toți. Pot să spun, băi, eu statul român, vă ajut, îi creșteți. Ceva. Dar n-am voie să le pierd, pentru că ele au liberul arbitru să păstreze sau nu stat și dacă nu-s vaci. Să fie puse acolo și trebuie să nască. Să fete. Adică, omul are acest drept de a-și decide soarta în bine sau rău. Atâta timp cât nu deranjează pe alții. Deci în momentul în care cineva deranjează pe alții în jur, atunci am voie să-l opresc. Adică, să zicem, vine unul în mijlocul blocului, la două noaptea pune boxele la maxim. Dom'le, am voie să chem poliția, am voie să folosesc cunoașterea să-i sparg boxele. Da? Pentru că mi-e calcă intimitatea și mă deranjează. Dar n-am voie să-i fac treaba asta doar pentru că și-au boxe noi și nu sunt eu invidios. Da? Dar dacă mă deranjez, am voie să o fac. Să-i distrug orice. Ah, sunt ăștia care se dau cu mașinuțele. Și trec cu motoretele, cu motoarele, pe la 3 noaptea. Te trezesc toți copiii. Da, poți să-i faci, nu să-i bagi într-un stâmp, dar să nu le mai bagă motoarele. Corect. Asta e voie. Da? Atât timp cât îmi încalcă mie niște drepturi. Nu te luați sau am dreptul. Sunt niște drepturi pe care le avem toți. Deci, apropo de încălcarea liberul arbitru, se poate discuta foarte mult despre încălcarea liberul arbitru. Dar, țineți minte, dacă este pe bine omul respectiv, chiar dacă e încălcarea liberul arbitru și este păcat, atunci e foarte important rezultatul. Dacă este vorba de o persoană care face rău sau își face rău sieși, dacă ai unul care este gata să arunce pe geam și eu îl prind și îl leg și îl duc la spital, aia nu e încălcarea liberul arbitru, pentru că el poate să-și revină și să se mântuie și să ajungă mai sus decât mulți alții. Aia nu este încălcarea liberului arbitru. Deci,
trebuie să țineți cont de binele celălalt de perspectivă, apropo de liberul arbitru. Bun, cam atât despre liberul arbitru. Vă mulțumesc. O seară bună.